Hello, bine ați venit! Sunt DMC Gamer. Înainte filmeam cu Bandicam, dar am văzut că nu se aude vocea mea. Și vreau să... Da, taci. Acum vreau să fac și un fel de... o parte a doua, cum ar veni. Și o să fac la ambele. O parte de multiplayer Skyblock. Am să vă dau și niște servere înainte să plec. Skyblock. Dacă aveți întrebări, vă rog să-mi spuneți. 50 e full. Ce? Nu. Da, aștept. Oricum e full.